Bună ziua și bine v-am găsit, dragii mei. Cineva spera că am rămas fără idei. Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, bună ziua, bine v-am găsit. Mă numesc Curea Alexandru, iar în această zi frumoasă și specială voi fi crainicul acestei nunți. Bineînțeles, dați-mi voi să felicit nașii, dubli nași și cununie și botez. Ionel, Loredana, familia Bora, bineînțeles, împlinită alături de micuțul nostru creștin, Andreea Sebastian. Dați-mi voie să vă dedic câteva versuri, dragi mie, care le zic la toți părinții și la toți mirii. O vorbă bună, eu vă spun, trăiți în fericire. O strofă vă mai zic și atât, ce cred că o știe oricine. Să nu cunoașteți ce-i durerea și nici necazul să nu-l știți. Mereu cu zâmbetul pe buze și fericiți în veci să fiți. Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, cu aplauzele noastre, invit tânăra pereche pe ringul de dans.